Salutare, mai bun și la un nou episod de Clash of Clans. Ăsta este decul meu. V-am lipsit, nu? N-am mai postat de mult, nu? Și eu am fost, știți că am fost în arena a doua și vă întrebați de unde l-am pe Johnny Hau. De fapt pe Johnny Hau, de fapt Hog Rider. Am uitat să filmez când am intrat în arena 4, dar am intrat în arena 4 și am revenit înapoi în arena 3. Ăsta este decul meu propriu. Am Princesul și X-Bow-ul și X-Bow au fost aici, vedeți aici, X-Bow-ul l-am cumpărat și a fost și Prințul, ăsta. Și ăsta e decul meu care mi l-a făcut propriu. Ăsta mi l-a făcut un prieten și ăsta mi l-a făcut eu, am încercat eu să fac decul meu. Și în loc de X-Bow o să-l pune pe melodia lui Johnny Hau. De fapt, glumeam, v-ați prins, o să punem Minion Horde. Să dăm un open la Silver Chest. Trebuie să ai bun la Silver Chest-uri. Asta e noul meu clan. Ia să vedem, am mulți bani. Da. Mulți bani. Asta și noi la o luptă să vedeți cât de bine merge cu acest deck. Șpac, mama are prințul, vai dragă. Ce crezi? Bă, Johnny Hau, aoleo, am mai periculos și meritosele Iisus Hristos, glorie! Mamă! M-au distrus. Mamă! Mamă, cum a fost! Ești nebun! Uite, așa merge de nu. Eu mă tem mai mult de Keneton dacă are un prinț de level 2 sau de level 3 mai mare decât al meu și de Baby Dragon. În rest nu mă tem de nimic. Asta e level 7. Are nicio legendar. Hai, du-te în... Ia cine ăsta? Tu level 7. L-ar peste pe Sparky și Inferno Dragon. Vreau să vă arăt ceva. Voi ați crezut că eu, mamă, din ăștia, mamă, voi știați ceva? P.E.K.K.A de mai mult damage decât Giantul. Și asta e trist, nu? Voi vă gândeați, bă, Giantul e mai puternic decât Mini P.E.K.K.A. Nu. Mini P.E.K.K.A și P.E.K.K.A sunt amândoi același lucru, doar că P.E.K.K.A e mai mic și P.E.K.K.A e mai mare, dar nu contează. Amândoi dau același damage. Cred că, de exemplu, ăsta are 432 și P.E.K.K.A să vedem cât are damage. Bine, la level 4. Hai mă, dă pe Johnny Hau. La noi Johnny Hau. Uite P.E.K.K.A. Pot să-l accesez. Este mă. P.E.K.K.A. Deci încep legendarele. Ajuns să se lanseze o nouă carte. Bine, o să se lanseze Arena 8. De fapt, e lansată deja. Americanii au deja arena a 9 și a 10-a. Ok, am revenit. Hai să mai băgăm încă un battle. Prințul
Trebuie să vină și acum Johnny puternic. John Cena atacă. Mamă, stai că veni prăpădul. Șpac. Șpac. Johnny Haur. Mamă, ce are ăsta. Pac. Mamă, mi se face rău. Ce are ăsta? Mi se face rău acum, chiar pe bune. Hai bă, nu vine nimeni la Inferno Tower. Mamă, mi-ai distrus de parcă e o tragedie. Johnny Haur. Și o să pun și acum și melodia lui Johnny Haur. Dă-i cu coane. Johnny Haur. Asta e melodia lui Johnny Haur. Ce? Mamă, ce mă enervează. Nu, Canonul. Vrea că are Canon. Trebuie să-l bat pe ăsta, trebuie să-l bat pe ăsta. Bagă-l. Tot pe drum. Și bătaie tot pe drum. Mi-a luat mai mult de mici fiță. Pac. Trebuie să dau la repede. Deci dacă vin... Mamă, băgă bustul ăla. Mama! Perfect! Johnny Haur! M-a tocat. Doamne! Cred că nu contează. Lăsați-o să câștig și eu meci. Astăzi nu o să termin episodul până nu o să... Mamă, ce prost am pus. Are barbarian. Fițar barbarian, hatu să fii, că acum chiar mă enervezi. Are, wow, acum nu mai zic de ăștia două. Șpac. Mamă. Bă, mă fac ăștia praf. Nu, Johnny Haur. Mamă. Johnny Haur. Vino-mă încoa. Hai, pune pe Johnny Haur. Pe Johnny Haur. O gradă, adică Johnny Haur. Johnny Haur e la putere. Mamă. Fițora. Șpac! Mamă, ce l-am țintit! Mamă, cât de viță prințul! O să stau nimic, că nu mai avem ce să fac. Cum, cât am jucat eu până acum? Am pierdut doar 2, 3, 4 meciuri. Barbarians? Cheamă spam. Johnny Haur. Skeleton Army. Mamă! Nu doar. Cine știe ce de meci. Goblin Bearer. Doar că mai ai puțină viață la tur. Perfect.
Johnny Haur. Să revenim. Ok, am revenit și am uitat să filmez. Am uitat să pornesc. M-am dus să mănânc și eu și am uitat să pornesc și am câștigat bătălia. Deci cam asta a fost episodul de Clash Royale. Dacă mi-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne zic că ne vedem data viitoare. Johnny Haur!